În 1990, în Argeș, a fost primul festival concurs la care am participat. Și de atunci, oameni buni, pentru mine, județul Argeș, cu tot ceea ce cuprinde el, este a doua mea familie. Vă mulțumesc pentru faptul că încă mai... Să știți că m-am dus în țara asta peste tot și acolo unde trebuie plătit biletul nu se mai înghesuie lume, pentru că s-au obișnuit să le sofere totul pe gratis. Oameni buni, să fiți mândri de ceea ce sunteți și de faptul că știți să apreciați cântecul popular de valoare, cântecul popular autentic. Am mai spus-o și cu alte ocazii și o spun și dumneavoastră. Tradiția populară, cântecul popular, sunt cărțile noastre de identitate. Să nu ne batem joc de ei. Păcat că n-am forța necesară să introduc în școli măcar o oră pe săptămână de educație muzicală arhaică sau tradițională sau o oră de folclor. Pentru că văd la valurile astea de tineri care vin acum, cântă orice, numai ce trebuie, nu și păcat. E foarte bine că îndrăznește și îmbrățișează cântecul, dar este păcat că se îndepărtează de la autentic. Și cu asta vă las, Dumnezeu vă ajute, mă duc până la Cluj și drumul lui. Doamne ajută! Cântecul frumoasei Băcițe a Gorjenilor te prinde vrei, nu vrei, pentru că vocea deosebită dă un anumit farmec poveștilor scrise cu dăruire pe linii melodice păstorești și gorjenești. Bucuria cu care interpretează cântecele ce o reprezintă fac parte din ansamblul de elemente ce o caracterizează ca artist și ca om. La ora actuală este un artist de succes în România și cu siguranță numele ei va rămâne scris cu litere de aur în cartea folclorului românesc. Ileana Lăceanu! Bună seara, bine v-am regăsit! Să cânt întâi. Mulțumesc frumos, mi-ați dat o energie bună, pentru că știți că eu am cântece satirice și, bineînțeles, doamna sărbătorită, veniți puțin că după aceea uit. Este o ciobăniță de la Sibiu, nu știu, ciobănițele astea de la Gorj mănâncă mai multă brânză și sunt mai voinici. Doamna Victoria, vreau să vă mulțumesc pentru invitație și chiar m-am bucurat că am putut să ajung, pentru că vă apreciez foarte mult și vă doresc ca activitatea dumneavoastră să nu se oprească niciodată, atâta timp cât aveți viață și să faceți tot așa cântece frumoase și autentice ca la Sibiu. Mulțumesc, Ileana, din tot sufletul. Ne cunoaștem din 2001. Era o tânără interpretă, ne-am întâlnit undeva la Sărești, da, și tot așa de dezvoltă și plină de energie, așa o știu pe Ileana. Îți mulțumesc din suflet pentru că mi-ești alături mie și publicului care este minunat. Dacă n-ați fi cântat frumos, nu veneam, găseam o motivație. Mă gândesc eu. Mulțumesc frumos, mult succes, draga mea. Te port în suflet și în inimă. Și voi începe cu ciobanul din Telorman, că n-am niciunul de la Sibiu. Hai, hai, mi-am găsit și eu cioban tocmai de la Telorman. N-are oi, n-are batali, n-are capre și măgari. Mi-am găsit și eu cioban tocmai de la Telorman. N-are oi, n-are batali, n-are capre și măgari. Adevărul să vi-l spui, uhăi du și uhăi da, că nu-mi plac caprele lui și-apăi na și na și na. Nici măgarul urecheat, uhăi du și uhăi da, dai dulce la sărutat și-apăi na și na și na. Hăi, îmi place brânza de capră, dar nu vreau măgar la poartă, că degeaba casa-i mare cu măgarul la intrare. Hăi, hăi, uite așa am ajuns Băciță la măgar și la căpriță. Neamurile mă vorbesc, dar ciobanul mi-l iubesc. Uite așa am ajuns Băciță la măgar și la căpriță. Neamurile mă vorbesc, dar ciobanul mi-l iubesc. Că-i băiat
mașina și na. Și mi-e drag al meu cioban, uhăi du și uhăi da. Când trec pe la Telorman, și-apăi na și na și na. Hăi na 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 căpriță na, cu măgarul după ea și ciobanul în urma lor, la păscutul caprelor. Aseară noi să ne cumpărăm și oi, că așa-i lumea, ce să-i faci, vrea să fim ca la novaci. Ne-am vorbit aseară noi să ne cumpărăm și oi, că așa-i lumea, ce să-i faci, vrea să fim ca la novaci. Ca ciobanii de pe Jiu, uhăi du și uhăi da. Și ca cei de la Sibiu, și-apăi na și na și na. Toți ciobanii cu turme mari, uhăi du și uhăi da. Oi și capre și măgari, și-apăi na și na și na. Hai și vreo 6-7 câini să păzească pe la stâni, să aibă grijă și de noi când vine ursul la oi. Hăi, hăi, dragii mei și oameni buni, nu mă credeți că-s minciuni, am glumit și eu un pic, cu ciobanul n-am nimic. Dragii mei și oameni buni, nu mă credeți că-s minciuni, am glumit și eu un pic, cu ciobanul n-am nimic. Că tot trec prin Telorman, uhăi du și uhăi da. Dar nu știu niciun cioban, și-apăi na și na și na. Poate aici o să găsesc, uhăi du și uhăi da. De el să mă îndrăgostesc, și-apăi na și na și na. Hai cel mai fain dintre cioban, nu mă ciudă la dușmani, să fiu și eu ciobăniță, să mânc brânză și jintiță. Hai și de capre și de oi, cum fac ciobanii la noi, și călare pe măgar, să mă întorc la Telorman. Mulțumesc frumos! Ciță, ei na. Unu-i Ion și altu-i Ghiță, la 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 da. Unu-i vai, dar e sărac, ei na. Altu-i păluș și bogat, la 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 da. Ioane și tu Gheorghiță, la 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 la. Nu m-ați prins de ciobăniță, la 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 da. Dar și dacă mă prindeați, la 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 la, nici o brânză nu făceați, la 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 la. Nu fac socoată la oi, ei na, că mi-e drag de amândoi, la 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 da. Ori pe deal, ori pe uliță, ei na, amândoi în cer guriță, la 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 da. Ioane și tu Gheorghiță, la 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 la. Nu m-ați prins de ciobăniță, la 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 la. Dar și dacă mă prindeați, la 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 la, nici o brânză nu făceați, la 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 la. Am crezut că e ușor, ei na, să mă joc cu mintea lor, la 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 la. Și într-o zi pe asfințit, ei na, cu amândoi m-am întâlnit, la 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 la. Ioane și tu Gheorghiță, la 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 la. Nu m-ați prins de ciobăniță, la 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 la. Dar și dacă mă prindeați, la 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 la, nici o brânză nu făceați, la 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 la. Gheorghiță, cioban bogat, ei na, credea că de el mi-e drag, la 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 da. Dar nici eu nu se lăsa, ei na, că și el la fel credea, la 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 da. Ioane și tu Gheorghiță, la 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 la. Nu m-ați prins de ciobăniță, la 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 da. Dar și dacă mă prindeați, la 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 la, nici o brânză nu făceați, la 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 la. Nici atunci, nici în alt an, ei na, n-am mai iubit vreun cioban, la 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 la. I-am lăsat pe amândoi, ei na, că eu nu-s bună de oi, la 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 la.
la da. Ioane și tu Gheorghiță, la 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 la. Nu m-ați prins de ciobăniță, la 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 la. Dar și dacă mă prindeați, la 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 la, nici o brânză nu făceați, la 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 la. Păi Ioane și tu Gheorghiță, păi nu m-ați prins de ciobăniță. Păi da, și dacă mă prindeați, păi nici o brânză nu făceați, eu și iară mă. Da. Două sârbe ca la Gorj pentru dumneavoastră am ales în această seară. Sunt o ciobăniță de la Gorj. Și iar verde flori de pân, zic mândrele că-s bătrân. Și iar verde flori de pân, zic mândrele că-s bătrân. Nu știu ele că-s muieri, când e omul în doi peri. Când e omul în doi peri, atunci-i bun de muieri. Și iar verde mărgărit, părule de ceai albit. Și iar verde mărgărit, părule de ceai albit. De iubitude de mult, că prea mult am lăcomit. De iubitude de mult, că prea mult am lăcomit. De muncit munce și iarna, de iubit de bine vara. De muncit munce și iarna, de iubit de bine vara. De muncit oi tot munci, dar cu mândra noi mai fi. De muncit oi tot munci, dar cu mândra noi mai fi. Se miră lumea de mine, ce-am făcut de trăiesc bine. Să miră lumea de mine, ce-am făcut de trăiesc bine. Cum, Doamne, să nu trăiesc, când mândrele mă iubesc. Pe toate le dobândesc și de dușmani mă feresc. Cum, Doamne, să nu trăiesc, când mândrele mă iubesc. Toate mi le dobândesc și de dușmani mă feresc. Mulțumesc! Ce cântec credeți că urmează? Nu pe voi vă întrebai. Hai să vedem. Spuneți un cântec. Firața-i dracu dușman! Firața-i dracu dușman pentru toată lumea! Șauleu mă, firața-i dracu dușmani, voi credeți că eu n-am bani mă. Să mă țin de voi 5 ani cu cuțitul în buzunar. Ori voi mă omorâți pe mine, ori eu pe toți vă pun bine. Ori voi mă omorâți pe mine, ori eu pe toți vă pun bine. Lele, draga mea, sărutați-a și gurița, lasă-mă să pătinesc, că n-a știut să iubesc. O, șaoleu mă, ce credeau dușmanii mei, că mă bat slugă la ei mă. Și copiii mei, și eu și copiii mei. Dar Dumnezeu ca un sfânt nu le face lor pe gând. Nu face pe gândul meu, mulțumesc lui Dumnezeu. Lele, draga mea, sărutați-a și gurița, lasă-mă să pătinesc, că n-a știut să iubesc.
atunci azi bogat în toate. Că dacă sunt sănătos, dușmanii nu mă pun jos. Că dacă sunt sănătos, dușmanii nu mă pun jos. Lele, draga mea, sărutața și gurița, lasă-mă să pătinesc, că n-am știut să iubesc. Șaoleu, măi, Doamne, dușmăniorii mei, păi, Doamne, bolovănei, măi, să calc cu cisma pe ei, să calc cu cisma pe ei, s-au ucis mă scârțind, mândra din frunză pocnind, s-au ucis mă scârțind, mândra din frunză pocnind. Lele, draga mea, sărutața și gurița, lasă-mă să pătinesc, că n-am știut să iubesc. Lele, draga mea, sărutața și gurița, lasă-mă să pătinesc, că n-am știut să iubesc. Am plăcerea și onoarea să invit în scenă un nume ce nu mai are nevoie de nicio prezentare. O iubim cu toții pentru că aduce bucurie cu fiecare apariție și cu fiecare cântec în care a pus, ce credeți, dragoste nemărginită, Maria Ghinea! Bună seara și bine v-am găsit! Să știți că îmi este tare dragă doamna Meițescu și chiar dacă întâlnirile au fost mai rare, am păstrat-o în suflet și în momentul în care am fost invitată la această frumoasă sărbătoare, am zis așa cu tot sufletul, da, vin cu mare drag. În primul rând pentru dumneavoastră și apoi pentru dumneavoastră întâi și apoi pentru dumneavoastră. Sunt atât de fericită, să știți că eu sunt vâlceancă de origine și de câte ori am venit aici, am plecat așa cu sufletul mare, mare, pentru că mi-am dat seama că al meu cântec este plăcut și vi-l dăruiesc din tot sufletul. Mulțumesc, Maria! Nu mă așteptam să zici prezent la această zi aniversară, dar îți mulțumesc și te prețuiesc. Vă las în compania Mariei pentru că este o mare solistă. Mulțumesc, vă mulțumesc, Maria. Și vă rog la 50 de ani de profesie să mă invitați. Doamne ajută! Nu știam cum să-mi aleg cântecul și zic da, aproape de sărbătoare. Fiecare om își așteaptă copilul acasă. Dar din păcate, poate la fel ca și mine, și dumneavoastră aveți pe cineva departe care nu se poate întoarce de sărbătoare. Și atunci eu vă ofer acest frumos cântec ca dar pentru cel pe care l-a așteptat și ne ajunge acasă, copilul. Te vă rog și zeci
duci viața. Săptămâni sau luni de zile trec și nu te văd, copile. Lacrimile mi-o dă fața, că nu știu cum îți duci viața. Aș vrea să-mi povestești printre ce oameni trăiești, dacă-ți vor bine sau rău, ce-ascunzi în sufletul tău, măi.
Ia să vedem cum jucați o sârbă gorjenească. Tot Ileana Lăceanu mi-a făcut-o, pentru care vreau aplauze. Să știți că în afara faptului că e o mare artistă, e și o mare compozitoare și buna mea prietenă.